găsit tuturor! Astăzi o să vă vorbesc despre îngerii și demonii care stau alături fiecărui semn zodiacal. Oamenii din noua eră sunt foarte vulnerabili, sunt urmăriți de stres constant și incertitudine cu privire la viitor, dar toată lumea poate găsi putere în îngerul lor păzitor. De asemenea, persoana care își cunoaște demonul devine mai puternică. Întunericul și lumina sunt un depozit secret, puncte foarte spirituale, vicii și puncte slabe. Îngerii și demonii sunt spirite nemuritoare care încearcă să cucerească sufletul uman de partea lor. Oamenii luminii sunt înzestrați cu abilități spirituale superioare față de cei care îi lasă pe demoni în sufletele lor și fac acte care încântă forțele întunericului. Toți oamenii au îngeri și demoni personali, iar îngerii zodiacali sunt mai puternici, prin urmare ei sunt stăpânii constelației zodiacale corespunzătoare. Fiecare avem o parte întunecată, indiferent dacă vrem să recunoaștem sau nu. Alături de trăsături de caracter pozitiv există vicii, puncte slabe și dependențe. Deci, care sunt păcatele din spatele semnului tău zodiacal și cine este el, demonul tău? În spatele fiecărui berbec se află demonul urii și egoismului și îngerul sincerității și deschiderii. Latura întunecată provoacă furie, intoleranță și lipsa de voință de a-și admite greșelile, lipsa de gândire a acțiunilor și comportamentul obraznic. În vremuri de dispoziție proastă, berbecul eliberează demonul mâniei. Adesea este o forță violentă, incontrolabilă și destructivă, care preia complet conștiința berbecului. Acest semn poate regreta ceea ce a făcut când se liniștește. Intoleranța la minciună și capacitatea de a relaționa sincer cu oamenii este o manifestare a îngerului deschiderii, Bacaril. Puteți apela la îngerul Bacaril pentru ajutor dacă aveți nevoie de succes și noroc. Bacaril protejează și copiii berbecului. Îngerul îl încarcă pe berbec cu energie vitală, ajută la desfășurarea oricărei afaceri și face opiniile asupra dificultăților vieții mai optimiste. În Taur există o luptă între demonul mâniei și lăcomiei și îngerul loialității și bunătății. Demonul lăcomiei se poate manifesta complet neașteptat, dar este de asemenea practic incontrolabil. Dragostea pentru bani și lăcomie poate tulbura ochii taurului. El își dorește cu adevărat să trăiască în lux, confort și prosperitate și apoi, în ciuda viselor sale la o viață bună, începe să irosească bani și să facă cheltuieli neprevăzute. Taurul se grăbește între dorința de a cheltui bani și lăcomia incredibilă. În secret, Taurul vrea să locuiască într-o casă mare, să se relaxeze în stațiuni scumpe și, desigur, să ia o masă delicioasă. Acest demon îi șoptește Taurului să spună întotdeauna da ispitelor sale. Acest lucru duce la materialism și la refuzul de a admite gânduri spirituale. Îngerul păzitor al Taurului este Amatil, cu ajutorul căruia inima este plină de lumină și speranță și adevărata cale se deschide. Gemenii se află între demonul vicleșugului și disputelor și îngerul veseliei. Gemenii pot deveni adevărați lingușitori, plini de minciuni și înșelăciune. Toate acestea sunt ascunse sub un voal ușor de distracție și ușurință, capacitatea de a comunica, de a stabili conexiuni. De câte ori gemenii și-au reproșat expresiile nepoliticos, ciudat și, cel mai important, deplasat? De câte ori ați încercat să transformați cuvintele rele și remarcile nepotrivite într-o glumă? Nu a mers întotdeauna.
Uneori pare semnul că un diabolic stă pe umărul lor, șoptindu-le diverse lucruri urâte. Spune-i prietenului tău că este gras în fusta asta. Sau invers, spune că tipul ăsta e frumos, nu contează că nu știi cum să scapi de el. Și așa mai departe. Gemenilor le este greu să țină gura închisă. Acest demon este conceput pentru a lupta împotriva plictiselii. Intrigă, bârfă și investigație, în toate acestea, gemenii se aruncă cu capul înainte. Nu este din răutate, ci doar se distrează. Îngerul veseliei, Bahram, în schimb, îi protejează de virajele dificile, îi salvează de pesimism și depresie. Îngerul Bahram îi va ajuta la depășirea dificultăților și îndeplinirea obligațiilor. Racul face obiectul atenției demonului minciunilor și înșelăciunii și se află sub auspiciile îngerului sentimentelor și al compasiunii. Demonul înșelăciunii vine în ajutorul racilor atunci când îngerul lor este ocupat cu alte treburi, iar racul privește în jur confuz. Înșelăciunea, minciunile pentru acest semn este o modalitate de protecție. Aceasta este învelișul și armura lor. Pentru ca situația să se dezvolte așa cum își doresc, racii trebuie să recurgă la viclenie. Racul poate minți rudele numai pentru a le proteja de ceva sau a nu le supăra. Racul își epuizează adesea prietenii apropiați, rudele și îndrăgostiții cu lacrimi și reproșuri că nu sunt suficient de iubiți, insuflând vinovăția celorlalți. Practic, racul nu prea vrea să lupte cu acest demon. Se simte deja bine. În același timp, îngerul compasiunii, Dina, conectează racul cu alte persoane, dă capacitatea de milă și compasiune, îl ajută să dobândească noi cunoștințe și să-și dea seama că înțelepciunea va veni când va începe să întrebe și nu când va înceta să caute răspunsuri la întrebări. Leul este prins periodic în plasele sale de către demonul mândriei. El trebuie să audă vocea îngerului său al inimii. Abia atunci, dintr-un om mândru, arogant, lăudăros, leul se transformă într-o persoană generoasă și mărinimoasă. Pentru cei care nu sunt foarte familiarizați cu el, se pare că leul este un îngrozitor arogant și snob și nu numai oamenii apropiați sunt capabili să-l ierte pentru slăbiciune, știind despre generozitatea sa. Dar când regele fiarelor este dominat de demon, el devine arogant, narcisist și intolerant la obiecții. Este inutil să ne certăm cu el în astfel de momente. Mândria lui Leu se exprimă în încercările sale constante de a-și demonstra neprihănirea, puterea și dorința de a străluci pe ceilalți cu orice preț. Încep să se laude cu realizările lor și să arate altora despre greșelile și neajunsurile lor. Dar când leul este mângâiat de îngerul său păzitor, Aquariel, pare să emită o lumină caldă, iar ochii lui sunt strălucitori. Calea îmbunătățirii de sine în plan spiritual ajută la înțelegerea lumii din jurul lor, iar creativitatea și dragostea îl ajută pe leu să lupte cu demonul. Fecioarele au primit demonul invidiei și nemulțumirii. Invidia otrăvește sufletul, iar nemulțumirea față de viață trezește neîncrederea față de ceilalți și înstrăinează fecioara de prieteni și de cei dragi. Un astfel de demon poate duce fecioara la o stare de indiferență și apoi la boală. Fecioara este un semn zodiacal atât de inteligent și de calculat, încât uneori chiar îl folosește pe demon pentru a-și atinge obiectivele. Fecioara este geloasă pe cei care au ceva ce ea nu are. Acest lucru se aplică atât bogăției materiale, cât și trăsăturilor de caracter. La urma urmei, acest semn, în adâncul sufletului, se străduiește întotdeauna spre ideal. Vrea să fie cel mai bun. Cu toate acestea,
O astfel de invidie servește ca un mare motivator și ajută fecioarele să realizeze ceea ce își doresc. Dar îngerul Constanței și protecției, Cadmiil, încearcă să transforme fecioara într-o persoană grijulie și puternică, care devine ca o piatră și de care alții se agață în căutarea unui sfat înțelept și a unui sentiment de fiabilitate. Pentru a-și înțelege destinul, fecioara va fi ajutată și îndrumată de-a lungul cărării corecte și o va răsplăti cu intuiție. Pe umărul drept al reprezentantului semnului Balanței se află îngerul măsurii și echilibrului, iar în stânga capriciosul demon al dispozițiilor, lăcomiei și voluptății. Ca să nu spun că balanța este lacomă, doar anumite stări emoționale o fac să caute consolare în alimente sau alcool. Multe balanțe au o anumită formă de dependență de alimentele dulci și amidon. Din aceasta rezultă voluptatea, dragostea pentru plăceri în mâncare, sex, deținerea de lucruri frumoase și scumpe. Balanțele doresc plăcere și uneori își pierd capul și rușinea în urmărirea lor. Toate acestea trezesc interesul de sine și egoismul în balanță și apoi sunt gata să folosească oamenii în scopurile lor. Dar fără demonul lăcomiei și voluptății, balanța ar fi plictisitoare de sumbră. Demonul o seduce pe balanță să se joace cu sentimentele și slăbiciunile oamenilor, să îi țină la distanță, să fie calculată și egoistă. Este de asemenea un demon foarte cochet care încurajează femeile să se ducă și să înșele. Îngerul măsurii poate face balanța frumoasă, atât în trup cât și în suflet. Oferă pace, liniște și încredere. Pentru a câștiga forța interioară și compasiune, balanța ar trebui să se adreseze îngerului păzitor, Barchil. În acest caz, există speranță pentru îmbunătățirea propriei vieți în cele mai dificile situații. Scorpionul este obiectul confruntării dintre demonul răzbunării și poftei și îngerul adevărului. Când demonul se trezește în Scorpion, este chinuit de suspiciunea că toată lumea îl înșeală. Acest lucru provoacă furie oarbă, mânie de lungă durată asupra celor care nu s-au ridicat la înălțimea așteptărilor. Atunci Scorpionul se hotărăște să se răzbune sau suferă de gelozie patologică, în special față de partener. Acest lucru duce la autodistrugere până când Scorpionul aude vocea blândă și de avertizare a îngerului Gabriel. De asemenea, demonul poftei l-a ales pe Scorpion. Odată cu vârsta, Scorpionul încetează să-și mai ascundă setea de sex și senzații noi, își dă seama de magnetismul său sexual și începe să-l folosească. Când dorințele devin mai greu de satisfăcut, Scorpionul devine pofticios, anxios și promiscu în relații. Își poate neutraliza demonul cu munca, hobby-ul preferat sau sport, unde își poate direcționa energia acumulată. Îngerul lui Gabriel, unul dintre cei mai puternici îngeri ai luminii, ar trebui să îi se ceară ajutor pentru a face schimbări drastice în viața Scorpionului. Acest înger creează cele mai bune condiții pentru implementarea planurilor. Săgetătorul este condus de demonul aroganței și îngerul justiției. Demonul evocă aroganță în săgetător, respingerea criticilor și un sentiment de exclusivitate care îi înstrăinează de oameni. Demonul profet fals l-a răsplătit pe săgetător cu intoleranță la viziunea și opinia lumii. Demonul se manifestă în dorința de a conduce oamenii, de a le coordona acțiunile, de a le insufla gândurile, chiar dacă acestea greșesc. Îi conduce pe alții în jungla ignoranței sale cu o voce convingătoare. Demonul îl poate deruta atunci când încearcă să-și aleagă propria cale.
Săgetătorul începe să se caute în diferite religii și culte, în timp ce, oricât de paradoxal ar părea, se pierde pe sine. El crede că oamenii din jur sunt împotmoliți în treburile lor de bază ale gospodăriei și numai el este capabil să-și deschidă ochii către adevărata stare de fapt. Săgetătorul trebuie să învețe nu numai să vorbească, ci și să asculte pe ceilalți și să le respecte părerile. Săgetătorul este un luptător pentru justiție, se străduiește pentru ceva mai înalt, dar în același timp există pericolul de a ajunge la fanatism. Îngerul săgetătorului, Adnachil, are multe posibilități. El va ajuta să câștigi independență și libertate. Persoanele persistente, cu ajutorul său, vor avea succes în dezvoltarea afacerilor și a carierei. Capricornul se află sub auspiciile îngerului forței și rezistenței, dar este o pradă gustoasă pentru demonul cruzimii și indiferenței. Capricornul este tentat periodic de demonul cruzimii. Se pare că este gata să vină în ajutor și îi pasă de cei dragi, dar uneori Capricornii pot deveni reci, cruzi și indiferenți la problemele umane peste noapte. De fapt, în adâncul acestui semn zodiacal, el este foarte emoțional. Pur și simplu privește emoțiile ca pe un fel de slăbiciune. Prin urmare, insensibilitatea și indiferența îi se pare că îi dau putere. Capricornul poate fi lacom și prost încăpățânat. Demonul cruzimii se trezește atunci când Capricornul este dezamăgit sau dacă a fost folosit, trădat sau respins. Spiritul rău îi face să ignore cererile oamenilor și să se gândească doar la sine, din cauza căruia sufletul pare să devină insensibil și întunecat. Îngerul forței și rezistenței, Cambiel, este vocea interioară a Capricornului, care, dimpotrivă, îl face de încredere, loial, grijuliu și la care trebuie să-i ceară ajutorul. Vărsătorul este obiectul luptei dintre demonul înstrăinării și îngerul prieteniei. Demonul haosului vizitează periodic vărsătorul. În astfel de momente, gândurile, acțiunile și îmbrăcămintea sau coafura vărsătorului sunt în deplină dezordine. Alții evită comunicarea cu el, deoarece nu pot desluși un cuvânt într-un flux de fraze care nu au legătură. Vărsătorul începe să se comporte ilogic, semănând haos și enervându-i pe alții cu comportamentul lui. Uneori chiar provoacă sistemul, trece peste tot și încalcă toate legile și reglementările posibile. Și demonul haosului îl face pe vărsător să creadă că lumea se învârte doar în jurul lui și începe să gândească așa cu toată seriozitatea. Demonul înstrăinării încearcă să înstrăineze vărsătorii de cei care îi doresc bine sau îl iubesc. Vărsătorul ar trebui să prețuiască prietenia și iubirea, astfel riscă să trăiască singur. Vărsătorul, ca nimeni altcineva, trebuie să comunice cu natura pentru a-și reface rezervele de energie și a-și restabili puterea. Îngerul Catetilus va ajuta la fuzionarea cu natura și lumea înconjurătoare. Peștii pot fi tratați cu amabilitate de către îngerul iubirii și distruși de demonul vigiilor. Peștii delicați și moi au primit demonul leneșului, o mulțime de gânduri, fantezii și idei, dar nu există nicio forță pentru a aduce totul la viață. Am nevoie să dorm puțin, poate voi începe luni, voi lua doar o ceașcă de ceai și mă voi apuca de treabă. Azi nu pot, plouă toată ziua, etc., etc. Demonul pești îi face să amâne și să ia în considerare consecințele fiecărui pas. În astfel de momente, lumea materială devine insuportabilă pentru pești, caută consolare în creativitate, artă, în tot ceea ce este frumos,
Fug de viața de zi cu zi și de viața reală. O lungă ședere în ghearele acestui demon amenință peștii cu probleme mentale. Prin urmare, pentru pești este obligatoriu să se elibereze de toate aceste emoții, felul lor de izolare de lume în poezie, muzică, desen. Peștii sunt persoane foarte controversate. Fie împletește intrigi, răul și reacționează violent la greșelile provocate, apoi se aruncă într-un lac de diverse tentații și chiar de desfrânare, caută surse de plăceri dubioase sub formă de alcool sau droguri. În același timp, îngerul iubirii și compasiunea nemărginită este foarte aproape de pești. Acesta este îngerul timpului nou, a cărui voce merită auzită și care lipsește atât de mult în omul modern. Farmecul exterior, atractivitatea, succesul în relațiile amoroase și într-o carieră se câștigă prin îngerul egal miel, dar acest înger este capabil să ofere peștilor beneficii mult mai pământești și spirituale.